Și bine m-am găsit la primul episod, în care o să facem ceva amuzant. Târfă muribundă, dar ce dracu ai pățit, mă? Ați înțeles ideea, bă? Acum, hai să încercăm sonorul, bre. Iarăși nu mai ai pulă. Da, mă, tâmpitule. Eu sunt capitanul pula României, bă. Eu sunt cel mai tare. Eu dau prăzul și nimeni nu o să lăs. Taci cap de cur. Încetează. Bă, da, iarăși mă t-a murit? Nu. Am ajuns. Spune-ți toate lucrurile de la Roxir. Am făcut-o pe măta. Așa că îți dau pun în gură. Bro, îți vreau pula, dați băiat. Și de asta că-s fată. Mângâie, bă, mângâie mea. Ce-ar vrea să-l fut? Dar ești fată. Păi de aia. Vino cu noi. Nu-mi plac oameni cu față de pulă. Dar eu n-am față de pulă. Te rog. Dar nu vorbesc eu cu oameni cu față de pulă. Lasă-mă în pace, idiotul, că ai capul de pulă. Ba nu, tu ai capul de cur. Lasă-mă, mă, fetițo. Că dacă aș fi măta, te-aș duce la închisoare și te-aș fute. Eu dacă aș fi măta, te-aș duce la orfelinat. Mâncarea! Pula mea, pula prăjită, nu mă pe pula mea. Hai, cine vrea să mănânce pulă, să răgice mâinile sus. 2 pași înainte și 2 și înapoi, să ne omorâm cu pula. Acum, hai să ne mâncăm curul unul la altul. Hai mai întâi să cântăm. Hai să ne mâncăm curul unul la altul. Curul. Dumnezeu, arată-mi un semn. Ți-am mâncat pula. De ce polițiști au în spate? Că au făcut-o pe măta. Dar de ce, bă, copil, în apă, da? Că n-am pulă. Mă, ce să fac, bă? Am făcut tot pe măta, așa că stat al tău, nu te supăra. Eu? Ce pula mea faci acolo? Mă chești pe mine, mă, nu vezi că nu mai am pulă. Uite, bă, copile, astăzi o să-mi berberesc pula. Ce frumos, nu? Copile, azi am învățat să desecăm o pulă. Da! Luați pe mea, a mea e cea mai tâmpită. Bă, omule, bă, nu vezi, bă, că nu trebuie să suși pula. Și cam atât a fost cu episodul ăsta minunat. Sper că v-a plăcut și ne vedem altcândva. Pa, pa!